Frumoși mei săgetători, bine ați venit, dragilor! Astăzi vom face o etalare de iubire neprogramată, pentru că nu aveam de gând să fac, însă într-una din seriile trecute am avut un vis, sau mai bine zis am visat că făceam etalări de iubire într-un anumit mod, așadar o vom face, etalarea de azi o vom face în felul în care am visat-o. M-am gândit că dacă am visat înseamnă că mai sunt mesaje care, nu știu, unii dintre voi trebuie să le auziți de la mine, de pe acest canal. Așa că sunt aici să facem această mini-etalare. Va fi o etalare scurtă, vom scoate o singură carte ca mesaj principal și 3 cărți în plus pentru a vedea la ce se referă și în ce, nu știu, ce alte informații putem să descoperim acolo. Nu este o etalare pe care nu știu dacă o voi face în continuare, voi vedea, în cazul în care este foarte relevant mesajul, nu știu, spuneți în comentarii și poate voi găsi timp într-un fel sau altul să le fac așa, scurtuțe. Însă este valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți Soare, Luna, Ascendent sau Venus în Săgetător. Nu vreau să spun că nu o să o pun neapărat pentru luna octombrie, poate fi valabilă în orice moment găsiți acest material, pentru că în tarot știm că nu există timpul. Bun, ce vedeți în spatele meu ignorați, pentru că nu am vrut să șterg tablița, pentru că este un material pe care îl pregătesc pentru cursul de astrologie, așa că fiți atenți doar la mesajele care le vom găsi aici. Începem bineînțeles cu cine? Cu săgetătorii care au o relație. Să vedem care este mesajul pentru voi, dragii mei, mesajul care a vrut să mă facă să fac această etalare. Wow! Uite ce mesaj frumos există pentru voi. Soarele. În cartea Soarelui există multe cuvinte cheie, ca în fiecare altă carte, însă cartea Soarelui nu înseamnă doar fericire, succes, bla bla bla. Toată lumea vorbește despre când zice, a apărut soarele, o să fii fericit, o să sară fericirea peste tine, uite așa, cu carul. Nu, dragii mei, Soarele este cartea fericirii, însă este cartea fericirii pe care noi ne-o permitem, da? Să o avem în viața noastră. Și pentru a fi fericit trebuie să muncim, că nu cade fericirea de pe nicăieri. Nici celălalt nu te face fericit, nici viața, nici universul, nici Doamne, Doamne, nici vecinul, nici nimeni. Aici avem Soarele ca mesaj pentru voi, cei care aveți o relație, vorbește despre eliberare, vindecare, comunicare, deschidere, spontaneitate, autenticitate. Uite câte cuvinte am găsit doar și sunt mult mai multe. Fericire, succes, da, hai să le zicem, în legătură cu această relație. Da. Vizibilitate, valoare, cât de mult se valorează această relație sau cât este de autentică. Putem să vorbim și despre asta. De aceea, când se face o etalare de tarot dintr-o singură carte, poți să spui foarte multe lucruri. Când apar mai multe cărți, deja se bifurcă foarte multe variante și dacă am sta la povești, cine știe cât ne-ar lua să facem o etalare. Așa că trecem mai departe. Au sărit 2 cărți. Roata norocului și 7 de spade, relevant deja. Și mai vreau o carte. Ok. Și justiția. Dragii mei, ce să zic? La capătul cărților ce avem? Împărăteasa, foarte tare. În principiu, pentru cei care aveți o relație, mesajul este: cât e de autentică relația ta? Întrebați-vă. Ești fericit în relația ta sau alături de acest partener? Te împlinește, pentru că Soarele este împlinire? Tu ești autentic și real și sincer cu partenerul de viață, sau fiecare dintre voi
aveți un interes sau fiecare dintre voi purtați masca, nu știu, nu neapărat o mască negativă, ci vă comportați neautentic, să spunem așa. Variantele sunt multiple, ce să vă zic? 4 cărți avem doar, aș putea să spun cel puțin 5 variante, dar nu vreau să fac etalările lungi, așa că încercați să alegeți unul dintre mesajele care le transmite soarele și le combinați cu ceea ce voi spune în continuare. Întreabă-te cât este de corect și de real și de just, da? Just corect este același lucru. Să te învârți, în această relație sau să vă învârtiți împreună în cerc în această relație. Folosindu-vă de energie nu știu, energii din astea de falsitate. 7 de spade, cartea falsității, a manipulării. Cât de mult vă manipulați unul pe celălalt în relația asta, cu diferite măști, poate fi cu masca zâmbetului, poate fi cu masca sentimentelor mincinoase. Îi spui sau vă spuneți, te iubesc, însă nimic nu e sincer. Sau acel cuvânt e spus doar așa, pentru că iese, pur și simplu. De cât timp vă învârtiți în această roată? Avem cărți de autenticitate și de sinceritate și de corectitudine. Împărăteasa ne arată valoarea acestei relații sau valoarea fiecăruia dintre voi. Ce valorați la această relație? Faptul că celălalt poate să fie, sau relația în sine este o relație de confort, pur și simplu. Și, domne, asta este, eu îmi urmăresc interesul, eu îmi joc cartea, da? Stau aici, când mi-e bine, mi-e bine, când nu mi-e bine, nu mi-e bine. Important e să se recunoască această dinamică, da? Ce preț puneți pe această relație falsă? În exterior se vede, wow, cred că sunteți cei care puneți pe Instagram pozele cele mai frumoase. Sau, mă rog, pe alte rețele, nu contează. Nu vreau să cred așa ceva despre Săgetător. Da, nu vreau. Ce se vede în exterior și ce este înăuntrul casei sau înăuntrul acestei relații. Nu o spun ca să scrii un mesaj aici la acest material. Pur și simplu, tu pune lumină. Pune lumină și dacă tu te simți confortabil în această manieră, nu este treaba mea, eu nu vin aici să judec pe nimeni, eu pur și simplu am venit pentru că am avut un vis, nu pentru altceva. Așadar, poate că ar trebui să puneți lumină și să începeți să comunicați. Soarele este comunicare, dar comunicare din aia la sânge, de aia așa foarte, hai să numim așa, fără niciun fel de mască și filtru în care să zicem ok, avem un an de zile de când probabil stăm împreună, nu înțelegem de ce. Niciunul dintre noi poate nu pune valoare sau nu se valorează pe el însuși și de-aia rămânem aici cu interesul poartăfesul sau, mă rog, cu fiecare cu interesul lui în relația asta. Ce-ar fi să vedem cum rezolvăm? Ce-ar fi să vedem ce este dezechilibrat, da? Destăm doar din interes și să vedem ce soluții găsim. Justiția înseamnă
să găsim o soluție. Justiția nu înseamnă neapărat să rupem relația. Justiția înseamnă să dăm vălul jos de pe ochi, da? Să acceptăm că, vezi, Doamne, nu mai putem de fericire, dar, uite, rahaturile dintre noi sunt astea, nu astea care le punem noi frumos așa pe Instagram, da? Hai să rezolvăm. Justiția vine cu rezolvare. Mesajul pentru voi este: deschideți ochii, încercați să vedeți și să acceptați că ceea ce vreți să exprimați la exterior nu are nicio legătură cu ceea ce se trăiește în această relație și să faceți ceva în această privință. Da, îmi pare rău, dragi săgetători, nu mai am altceva pentru voi, cei care aveți o relație. Trecem la cei singuri. Săgetătorii singuri. Cavaler de bâte pentru voi mesajul. Cavalerul de bâte ca mesaj vă împinge, să spunem așa, să fiți mai vioi, să fiți mai îndrăzneți, să fiți mai tupeiști, să fiți mai curioși, da? Curioși și curajoși. Din punct de vedere sentimental, pentru că aici vorbim despre sentimente sau emoții sau relații, atenție la atitudinea de cuceritor sau cuceritoare în care pur și simplu cauți o persoană doar pentru a o bifa pe lista ta de cuceriri, da? Hai să rămânem aici. Hai să vedem la ce se referă. 7 de monede, ok, interesant. Bun, mai aveam as de spade și 4 de cupe și la capătul cărților, wow, magicianul. Ok, eu înțeleg că săgetătorii singuri sunt, într-un fel sau altul, hai să spunem, împinși de la spate să fie mai, cum am zis, mai tupeiști. Mai puțin cei care sunt deja așa și care caută să bifeze multe cuceriri. Pentru voi, cei care sunteți în această energie de macho alfa și femeie alfa, este cazul să vedeți că această atitudine de cuceritor, cuceritoare, are nevoie de un moment de pauză, da? Pauză și analiză. Când tu pretinzi că aici cauți un partener și că ești deschis să cunoști persoane, pretinzi că vrei, însă nu ai răbdare să evolueze o relație. În momentul în care au existat, nu știu, hai să zicem că a existat un contact mai apropiat sau sexual, deja te plictisește persoana, deja devii așa cumva apatic și poate respingător în ceea ce privește relația, ca să zici că continuă să crească într-un fel sau altul sau să ducă undeva relația. E momentul să începi să vezi aceste aspecte la tine, de aceea spun, ești un jucător, voi cei din această variantă, sunteți un jucător care are sau își folosește toate armele din dotare, toți așii din mânecă, spune ceea ce vrea celălalt să audă, ești un cuceritor, acel tip de cuceritor care căruia nimeni nu-i poate sta în față. Uite-te la mine. Dacă vrei o relație cu adevărat, rezolvă-ți aceste probleme. Pune mâna și investește în tine, căutând să te analizezi ca să vezi unde sunt problemele astea care vin la pachet cu plictiseala în momentul în care a existat un contact apropiat sau sexual cu persoana pe care ai cucerit-o.
rezolvă-le, du-te la terapie, fă ceva, investește să rezolvi. Nu pot să spun mai mult de atât. Pentru ceilalți care această energie încearcă să vă dea un șut în fund și să vă zică haide săgetătorule, ieși la rampă, da? Treci la cucerire sau lasă-te cucerit, de ce nu? Aici vorbim despre învață în același timp, da? Fii tupeist, să cucerești, însă învață în același timp să analizezi persoana pe care o alegi sau persoana pe care o lași să te cucerească. Vezi ce-i poate capul, cu adevărat, pentru că dacă nu, te vei regăsi mereu și mereu în același punct în care să te desumfli, în care să vezi că e ca și cum totul a fost un joc, totul a fost o aventură, totul a fost pentru că tu nu analizezi. Tu pur și simplu accepti ca persoana pe care o ai în vizor sau persoana care vine către tine te cucerește foarte ușor și după aia tu ajungi de fapt să vezi că nu se pupa nimic. Pentru că din start nu ți-ai luat timpul necesar să pui la probă acea persoană, să vezi ce poate capul și așa mai departe. Așadar, folosește-te de toți acei ași din mânecă, pentru că tu ești filozoful zodiacului, tu conții într-un fel sau altul toată filozofia scrisă și nescrisă din această minunată viață. Scoate așii din mânecă, pentru că ești capabil să poți să vezi dincolo de impuls, îmi vine să spun. Da. Cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva pentru voi. Vă pup cu mare drag și ne vedem în următorul material. Ceau!